ultimele zile de carnaval și acum o căutăm pe Anitta, faimoasa cântăreață braziliană, pentru că, după cum ați văzut în vlogurile trecute, e un nou bloco, se numește Bloco do Anitta și Anitta se va sui pe unul din acele camioane și va cânta. Acum auziți, pentru că e undeva după clădirile astea, așa că acum trebuie practic să înconjur clădirile, să ajung în față, pentru că era imposibil să intru prin spate. Așa că hai să o căutăm pe Anitta. Treci convite, olha bici, treci convite! Am intrat până la urmă, sunt cozile aici. Cred că e cel mai mare bloc din tot carnavalul ăsta. Mamă, ce e aici! Anitta e fix acolo, pe acel camion, o vedeți? Dar trebuie să găsim un loc mai bun. Am intrat aici. Yeah, that was good, right? Da, deci acum suntem în fața blocului, dar acolo e Anitta. Mamă, ce atmosferă e aici! Let's get a little closer so we get some of the water. Deci e o atmosferă de transpirație și căldură aici, o căldură incredibilă în Rio. I miss reggaeton. Okay. So the first one where I got my phone robbed, it was like this, and they had famous like baile funk people. Ah, yeah? And it was insane. But that was good. Yeah. So good I got my phone stolen. Eu tenho que For every two thieves, there's one honest man. Yeah. Wow, I'm impressed. Ah, damn. Mamă. I'm telling you, this is like where I got my phone robbed. It was exactly like that. So tell us the story. How you got robbed here? So, I came alone. I started drinking at 7 a.m. And by 9:30, my phone was gone. Later in the day, got the new phone. I go to Ipanema, go to a Blanco, keep drinking. All of a sudden, phone's gone. Oopsies. Oopsies. But hey, we're here now. Saúde. Obrigado. Água. Muita água, sim. Mamă, deci ăsta a plecat de aici ca să-mi aducă mie doi reai și de ăsta. Dați seama cât de corect e omul. Deci sunt oameni super ok și aici. Sì, due appunto, questo è il nome. Mamă, fraților, ce e aici? Ask him where can you buy it? You can't. It's from a concert. Ah, okay. Whenever I see shit like that, I just say astaghfirullah, astaghfirullah. Allah. That means God forbid, God forbid. God's gonna give them wrath. Allah will give them wrath in Jahannam. Okay. Tell all your Muslim viewers, astaghfirullah. When you see shit, astaghfirullah. Make sure you astaghfirullah.
stop doing that shit, all of you are Jannah bound. Ai, é isso. Mira, olha, cuidado. Cuidado com isso. Ah, sim, claro. Those are two thieves right there. Ia uitați-o pe Anita! Se fix în față! That's wild, bro. Like that girl kissed me all of a sudden. Like that's so wild. She bumped into you, she was like, sorry, because she Wait, pushed is you. she even a girl or she was a girl? Yeah, no. She looked a little. Am verificat din nou și am văzut că acum 70% din voi nu sunteți abonați, așa că vă zic din nou, nu uitați să vă abonați și să porniți toate notificările. We reached the front. Yeah. Deci acum am ajuns fix în fața blocoului. Anita e acolo pe camionul ăla. Sai do chão, Vamos participar da entrevista. Vem participar da entrevista. One of them just stole my hat and pulled it right off my head. Watch the video back, please. It's gonna be an awesome video. Mano, grava essa porra. Parou de gravar. YouTube. Aí, ó, essa porra aí, cara. É isso aí. Doa Pinto. YouTube. É Flamengo pra caralho. Doa Pinto, porra. É Flamengo. Yeah, as soon as I pointed to the camera, they walked away. You see that? That's good. Thank you. You're my security.
firefighter. Yeah. Someone's not feeling good. Try to steal my phone, bro. Try to steal it. Motherfucker. Which guy? This guy. Keep walking. This motherfucker. Ladrón. Ladron. Ladron. It's like he was trying to get in, then I stole him. No. El chiar, pero no pude. Sí. Deci unul a încercat să-mi pune telefonul fix acum, dar n-a reușit. But he couldn't. The goalie stops it. The goalie. Flamengo. Yeah, Flamengo. Fucking Gigi Buffon. Right here. He said no. Gianluigi Buffon. What? Levanta a blusa, bota por dentro. Assim, ó. Ah, sim. Levanta a blusa. Assim. Tá bom. Aí. Copacabana Bloco? Yeah, 100%. Yeah. Okay. Yeah. Like in a couple hours, if you want to come over beforehand, we can drink. Yeah. Before local. Okay. Yeah, and then just walk over. Yeah, okay. See you. Da, Gabe tocmai a plecat, a zis că nu mai rezistă, iar a stat toată noaptea la altă petrecere. Eu continui aici și ne vedem după amiază. Da, Gabe a renunțat, dar eu continui aici, în tranșee. A dat ceva cu spray din ăla, cu piper. Toată lumea fuge acum. Să-mi bag pula. Where are you from? De Romania. Mucho bello, Romania! Flamengo.
Da, cred că aici se termină și vlogul de Anita. S-a oprit și muzica. Și acolo în față se vede Pau de Azuca. Da, a trebuit să iau o pauză de vreo oră, două, nu mai puteam. Acum am întors spre Ipanema să le iau și pe Gabe, că și el a dormit. Și acum căutăm un alt bloc pe aici, pe la plajă. Yo! I'm ready to dance. Let's do it. Let's do it. Yes. do it. Are you energized? Did you sleep? Yeah. Okay, good. I don't know how long, but I feel good now. Okay, perfect. I was so fucked up. I went to like 2 cafes. It was like a long wait. Yeah. So I went to this third cafe, and I was like, I kept on drinking beer. And you know when you're drunk and you get hungry? I had every sandwich on the menu. And did you eat it? Yeah, and the guy was like surprised they ate so much. He started giving me shots for free. Okay. And the last sandwich, because there are only 4 on the menu, he didn't even charge me. And I still spent like 300 reals. I had like 3 double espressos, 3 agua de cocos, Damn. 7 beers. If we see He's the gonna guy, remember you. yeah, he's gonna remember that forever. Deci acum suntem din nou în Ipanema și încă nu știm exact unde mergem. Ne uităm dacă e ceva aici, probabil că nu e, din câte am citit. Însă, dacă nu e aici, vom merge spre Copacabana, vom lua un scooter. Yo, what the Okay, we're good. După cum vă dați seama, eu tot nu am aplicația. Oh, Așa so că, romantic. așa că trebuie să mergem pe același. Couple. I mean, they're used to it here in Yeah, I know, dude. They're so gay there. Like, my God. ¿Cuánto? 40. Ah, no. Para que é isso? Para a América. Da, am fost la un bloc, era gol, neinteresant. Acum mergem la altul. Suntem în Copacabana și ne uitam amândoi spre clădirile astea. Uitați și voi. Zici că suntem fix în țările comuniste, așa arată, cu blocurile alea brutaliste. Și să știți că mai mult de jumate din orașul ăsta are blocuri din astea. Deci fix ca în România și în estul Europei. Da, ne-am urcat pe moto, mergem către alt bloc. Pentru că nu e mare lucru aici. E un bloc așa mai de cartier de aici din Copacabana. Da, am ajuns în Plaza Mauva. Habar n-avem, nu știu exact ce se întâmplă ziua de azi, pentru că acolo pe plajă nu e nimic, pe niciuna din plaje, nu e niciun bloc. Cred că totul ar trebui să fie aici prin centru, însă nici aici nu pare a fi mare lucru. So she's alone. Da, deci noi am venit în piața asta că i-a zis lui o fată că e un bloc aici, dar de fapt nu e niciun bloc. Acum suntem aici, nici nu știm de ce, o căutăm pe fata asta. Hopefully he doesn't mind my Trump shirt. You know how some people are. O bloco tá saindo aqui, gente. É o seu nome? Tudor, e você? Dor Juliana. Tudor, prazer. Vocês também desde ontem? Adoro um grilo. Só você não entende português direito, não adianta. Yeah, this is better vibes. Yeah. Still not like the morning, but... Yeah, we don't need the morning right now. Da, după cum vedeți, ăștia care vând băutură se mișcă și ei odată cu blocul. De-aia au un fel de biciclete pe care le împing. Just remember, we gotta make it to the Sapucaí tonight. Of course. We're gonna keep drinking. Yeah, but you understand, when I get too drunk, it doesn't get safe. It's not, I can't get... No, it's safe with me. When I'm drunk, it's the safest. Yeah, you know, it's not gonna... Look, you see here? There's a lot of older girls. Yeah. This is like Older girl block up. 25 plus Yeah. block. Even your girl, how old is she? Like 25. She looks older. Drugs age you, because they said, like, would you do ecstasy? Like, remember? They said this. Yeah. And he had a bag with whatever, like cocaine or something. That's why she looks old. Yeah. And I don't do any drugs.
We're good men. Good men. We're too busy. We're too busy. Making money, all this stuff. Exactly. I mean, drugs. Girls can do drugs. Girls don't have to work. Yeah. But men that do drugs, like, don't you have anything better to do? These guys are commenting about your Trump t-shirt. I know. Yeah, and all I gotta say to them is fight, fight, fight. That's the marching orders. He gave it to us, and I'm a soldier. Hoje é Vasco, hein? Hoje é Vasco. Hoje é Vasco, não é Flamengo. Oh, it's going up here. Yeah. Fiți atenți, deci blocul ăsta va intra aici pe străzile astea. Cred că se numește Santa Teresa aici. Mamă, uitați ce e aici. You guys recording? Yeah? YouTube. But you grew up in America. It's like you talk like an American. Yeah. I live in LA actually. Oh, okay. Are you American too? Yeah, I'm from Boston. Originally. Oh, you're American? Romania. Romania. Romania, okay. Okay, yes. We met here in Brazil You guys met in Brazil? 2.5 years ago. And we just happened to be here at the same time now. Really? Yeah. What the fuck? We met in Rocinha. That's crazy. So you came here just to visit? You're not even like working with him? No. No, he's just visiting. He wasn't even a YouTuber back then. He's come a long way. Life takes you to different places. Gringos and like trashy karaoke. Oh, I just saw the shirt. Like so many people are looking. You just keep recording and then you just like added the video? They can go fuck themselves 100 times. I have like hours and hours of footage. Because if I stop, then always when I stop something happens. Yeah. They're like, fuck you. Mamă, deci acum intrăm pe niște străzi. Cred că n-aș fi intrat niciodată pe străzile astea dacă nu era blocul ăsta. Ia uitați ce e aici. I don't even know what he said. Francu vai tomando colo. Yeah, Trumpy. He called him Trumpy. Mamă, ce atmosferă a început aici pe străzile astea. This block was pretty cool actually. Yeah. It's different. It's different. I'm never gonna forget this week in my life. Yeah. This is once in a lifetime. Yeah. I think this is the end. Like we will never come here without this block. Yeah. Like this place is awesome. Deci priviți unde am ajuns, pe un fel de mini favelă în centru. Uitați cum arată aici. Deci niciodată nu cred că ați fi ajuns aici. The girl behind you really didn't like my shirt. It's okay. She's foreigner also. Talking too fast and talking while eating. English is my second language. Norway. Thank you.
in different Thailand. I noticed how the Israeli people came up to me and were like, "We love this guy." Look, like that guy, he just grabbed her, like literally. He just grabbed her and started kissing her, like that. Deci am ieșit de aici, doar că se aude băut, că e coada prea mare. You think that we were born yesterday? Come on. Da, deci am dat berile peste gard. Nu s-a văzut pe camere că nu filmam. Și am intrat cu berile. Ai, não sei não. Saúde! Te droghezi numai stând aici. Deci nu trebuie să fumezi. Inside or outside? Outside better, outside. It's cool. I don't know what you got, but I trust you. Da, am luat acum gen fel de friptură braziliană, se cheamă picanha, e cea mai tare. I got a bunch of food. Fuck it. You know, if we don't eat it, we give it to a homeless man. He'll Yeah, okay. $60 total. Like, who cares? No, it will be like 100, but it's okay. Fuck. That's like 4 cocktails in Miami. Yeah, man. Some more money. Some more money, brother. You know, I took the girl out and all her friends to dinner at Classico, you know, on the beach. You know how much I spent? How? I got 3 bottles of champagne. That day, I spent $557. So your grandma is Old. in the US. Yeah. They're all of them are in the U.S. So they brought her from Belarus to US. All of them, yeah. In 1992, all of them moved to America. Okay, wow. Like, other than my dad, none of them have even gone back. Yeah, wow. They don't want to go back. They don't want to go back. Yeah. They don't like Belarus. No, Boston's very nice. Okay. Boston's very nice. I mean, where they lived and the way they lived. You know the buildings you were saying, the Soviet? Yeah. Yeah, that's... You went like that, yeah. I know. Yeah, for your followers, Bobruisk. My dad said in 1999 he went back. He said he bought one of his friends. 1999? Yeah, he went back after he was in America for 7 years. Yeah. He bought one of his friends a fan, just a fan. Yeah. And they were like, "Oh my God, you're so rich." Really? Yeah. That's how crazy. That was 1999. So it's like, and look at me now. Like, Yeah. I'd be fighting in a war. Yeah. And now Saúde. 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 Ah, yeah. I met a Ukrainian guy in Vijigal, and he told me, I don't know how to like say it in English, but Wykupilsia, which kind of means he bought himself out. In Ukraine, Ah, yeah. he paid money and like he doesn't have to serve. Okay. So if you have enough money, you don't have to serve. They tried to hit them with their last bullet, and he stood there, unfazed. I saw it. Like this Unfazed. shit, right? Unfazed. Yeah. That was their last bullet, and it missed. What's this? Provolone. Queijo, provolone, milanese. Okay. Sear food. And then we get the picanha, and it's real food. Mi-a adus acum și picanha. Obrigado. Asta e cea mai tare carne din Brazilia, se numește picanha.
Am terminat acum și cu mâncarea. Dacă vă întrebați, tot ăsta a costat vreo 100 de euro. Mâncare pentru amândoi, din vreo 50-50 de fiecare. Ceea ce e, mă rog, acceptabil pentru un restaurant scump de aici. Iar acum căutăm un nou bloc. Ne-am suit într-un taxi, mergem spre Sambadrom. Am ajuns acum și la Sambadrom. Suntem aproape aici de intrare. Uitați cum arată pe aici. Am intrat în final și la Sambadrom pe un drum de 20 de minute. Super bet, ia uitați. Mamă, ce e aici? Am găsit un loc să stăm jos după 20 de minute de mers. Dacă vă întrebați, așa arată Sambadromul. Acum trece cel mai tare carte aici de la carnaval. E absolut incredibil. Acolo de păstare se tacă. De la carnavalul de samba, deci ce am luat? Apă, mamba. Da, am decis să plecăm și noi de aici. Deci asta a fost parada campionilor aici la Sambadrom. Sincer, după vreo oră deja devine plictisitor. Nu știu dacă s-a terminat, dar noi plecăm că deja e prea plictisitor după o oră. E interesant la început, după aia deja devine repetitiv. Saida? Saida? This is the stadium, bro. Acum nu mai știu cum să ieșim. Yeah, it's there. Imagine all of a sudden we're out. But we could have passed actually. Did you see it? Like we could have been there with the dancers. Deci au lăsat ușa deschisă, putea să intrăm și noi acolo să dansăm. Ce vreau să zic după experiența asta aici e că fix în fața noastră, probabil ați văzut, erau doi bătrâni la vreo 70 de ani care evident era probabil pentru prima dată aici la carnaval și femeia vrea să facă un video, dar îi tremura mâna, nu putea să facă video și mi s-a părut trist că unii oameni așteaptă 70 de ani ca să experimenteze așa ceva, să vină la carnavalul de la Rio. Se vedea pe ei că e ceva important pentru ei, însă uitam și părea că e mult, mult prea târziu și ca o lecție de viață, o lecție pe viitor, niciodată să nu așteptați prea mult, să lăsați lucrurile să se întâmple, faceți voie să se întâmple totul pentru voi, exact ce doriți.